De obicei, când te uiți la un film de comedie, contează mai mult să fie amuzant decât să aibă o poveste. E irelevant cum se produce umorul, dar ca regulă de bază trebuie îndeplinit acest criteriu. Filmul ăsta e o combinație de Las fierbinți cu Atletico Textila, dar făcut corect. Dacă în general la seriale sunt mai mulți writeri, aici avem de-a face doar cu Naumovici, care este și regizor și scenarist. Și asta nu e un lucru rău. Publicitar cunoscut de la Halatul cât e Halatul sau Laser Frate, reușește să producă un film corect, de la țară, în care chiar există poante și glume. Spuneți, părintele domnișoare, că nu înțeleg. Curling? Nu că te ia la mișto, ce drept. Dar și o grămadă de momente care și-ar fi avut locul mai degrabă în Las fierbinți. Uite! În primul rând avem actori reali, sunet bun, unde nu ai nevoie de subtitrare, coloană sonoră bună, făcută de Damian Drăghici, și o imagine care redă foarte bine printr-o paletă de culori viața la sat, mai exact în Movilița, care este la câțiva kilometri de Fierbinți. Acest combo face ca pe alocuri filmul să aducă mai degrabă a ceva făcut de Custurița. Se vede că filmul nu se ia în serios și e lejer. O chestie care pe mine m-a distras din film în mod repetat au fost close-up-urile. Poate părea o observație minoră, dar când se întâmplă constant e deranjant. De fiecare dată când un personaj deschide gura, camera îi face un close-up ca să știi sigur cine vorbește și cam la aceeași distanță exact ca pe Alev News. Nu știu dacă e o alegere stilistică asumată sau o soluție de compromis ca să mascheze ceva. Cert e că devine obositor. De exemplu, ai aici o scenă în care una dintre fete vorbește și instant se taie tot contextul vizual ca să-i se vadă doar fața. Repet, nu e un caz izolat. Sunt multe cadre de genul ăsta, iar efectul cumulativ e că te simți bruscat vizual. Paradoxal, nu aș spune că este un film slab, pentru că încă din primele minute te duce cu gândul direct la comparația cu cealaltă producție de la țară, iar pe parcurs vezi în mare parte că bifează exact ce serialul încearcă sau nu știe să facă.